Bun venit la German for Free! Astăzi, dialogul de joi, conversațion am Donnerstag. Vom continua cu invitația, die Einladung. Astăzi, vom învăța cum să refuzăm sau să acceptăm o astfel de invitație. Absagen, a refuza. Ihre Freundin Maria hat sie zu ihrem Geburtstag eingeladen. Prietena voastră Maria v-a invitat la ziua ei de naștere. Sagen Sie Ihrer Freundin, dass Sie nicht zu Ihrem Geburtstag kommen können. Spuneți prietenei dumneavoastră că nu puteți să veniți la ziua ei de naștere. Sie haben am gleichen Tag einen Termin. Aveți în aceeași zi o programare. Gratulieren Sie ihr zum Geburtstag. Felicitați-o de ziua ei. Absagen. Și cum vedem și în imaginea alăturată, also, wie sage ich dir nur, ich kann leider nicht kommen. Ceva de genul acesta, da? Așa, da, cum să-ți spun, din păcate nu pot să vin. Da? Bun, să vedem cum am formulat o astfel de scrisoare, răspuns. Liebe Maria, herzlichen Dank für deine Einladung. Ich würde sehr gern kommen, aber an diesem Tag habe ich einen wichtigen Termin beim Zahnarzt. Es tut mir sehr leid. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Dein Freund Peter. Așadar, dragă Maria, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Aș veni cu plăcere, dar în această zi am o programare importantă la dentist. Îmi pare foarte rău. Es tut mir sehr leid. Îți doresc toate cele bune de ziua ta. Aceasta este expresia folosită pentru a spune la mulți ani. Alles Gute zum Geburtstag. Prietenul tău, Peter. La fel de bine putem să spunem da la această invitație. Zusagen. A accepta. Zusagen. Ihre Freundin Maria hat sie zu ihrem Geburtstag eingeladen. Da? Deci prietena ne-a invitat la ziua de naștere. Sagen Sie Ihrer Freundin, dass Sie gerne zu Ihrem Geburtstag kommen. Iar aici, în cazul acesta, răspunsul poate fi foarte scurt. Vielen Dank für deine Einladung. Deci îi mulțumim și în acest caz pentru invitație. Ich komme natürlich gern. Vin cu plăcere. Vin, bineînțeles, natürlich, cu plăcere. Ich komme natürlich gern. Deci acum știți să acceptați sau să refuzați o invitație la o zi de naștere. Pe joia viitoare! Tschüss!